puțin. Valeria, Da. închide puțin camera ta. Da? Vă rugăm frumos să vă închideți microfoanele. Bun. Personajele principale sunt? Da. Voi? Bun. Pornim, da? Începem actul al doilea. O secundă. Bun, ce-i asta? Ce-i asta, Nastia? Păi la mine nu merge, că eu am laptop. Vă rugăm să vă închideți microfoanele. Doamna, opriți-vă screen share-ul, vă rugăm. Scuze. Sherry, ți-am spus că nu o iau. Margot, trebuie să o iei. Are un gust nesuferit. Numai la copiii mici se amestecă medicamentele cu zahăr sau cu apă de flori. Acum hai, fii cu minte. Nu vreau să o iau. Nu mă mai supăra degeaba. Ai uitat ce rău ți-a fost de dimineață? Parcă doctoria ta o să-mi ia rău cu mâna. Nu cred nici în doctori, nici în prescripțiile lor. Se poate, se poate. Dar la starea în care ești, nicio precauție nu e de prisos. Ți-e frică. Mie. Frică. Copilul. Nu te gândești atât la mine, cât la el. Margot, tu îmi vorbești mie așa? Dacă mă nebunești cu stăruințele tale și cu siropurile, te rog să nu fumezi aici. Ți-am mai spus că mă neacă fumul de tutun. Du-te pe terasă, uită-te la lumea care trece pe bulevard. Pot să intru? E voie? Mai întrebi? Ce? Ți-era teamă să nu tulburi cine știe ce alintări de îndrăgostiți? Cum îți mai e fetiță? Ce mai faci azi? Bine, tanti. De când nu vă mai dați jos, nu ne mai priește la niciuna. Și azi, maică ta cât o fi ea de rece, azi parcă a fost... Nu mi-e mamă. Mi-e vrăjmașă. Și mie și lui Mircea. Să nu o văd în ochi. Dacă nu eram în starea asta, plecam din casă. Dar nu stai jos? Ba, eu? Da, păi stau, cum să nu stau? De ce să nu stau? Uite, eu venisem, drăguță, să zic, Spune, tanti. să zic că vrea să te vadă țața, dragă. Crede-mă și pe mine, crede-mă.
Nu mai are liniște de când v-ați închis aici sus. O aud toată noaptea cum umblă langa așa prin antreu și plânge, dragă, de ți se rupe suflet. Vezi, m-a trimis să te rog să o ierți. Asta nu. Dragă, fii tu mai cu minte că asta e oricum. Uite, vrea să te vadă 5 minuțele. 5 minuțele că i s-a făcut rău de tine de nu mai știe, i s-a făcut un dor. E voie de la stăpânire? Bonjour, madame. De când nu te-am mai văzut. Ți-am uitat, chipușor. Aoleu, dar ce miroase așa de tare la voi? Parcă e la farmacie. Ia uite. O să-ți prăpădesc stomacul cu atâtea doctorii. Doamne ferice. Asta e Lena. Aoleu! Te ține după mine cascaiul. Cascaiu! Că te-a visat urât azi noapte și a dat fuga să vadă cum îți este. Tu știi, Pălena, că asta e cu visele și cu semnele și cu... Îi dai voie să vie? Să-i spui să intre, fetițo? Spune-i, tanti. Așa, bravo, așa. Ce bucuroasă, așa. Nu-i dai ies la vorbă. Deci... Hai, Leno, intră odată! Intră odată! Aoleu, stai în ușă. Bonjour, Margaretuțo! Bonjour, puișorule! Bonjour. Ce face trandafirașul nostru? Dar ție ți-ard broșorii, maică! Ce idee, tanti. Mi-a pus Mircea termometrul acum o oră. Se poate, dar eu cred ce văd. Uite și tu, Zoio, mânușițele, parcă le-a ținut în cuptor. Da, mânușitele. Soro, ce frige! Păi frige, da? Pui și tu de acolo, nu mai speria. N-auzi că i-a pus bărbatul termometru? Mi-ai tras o spaimă azi noapte, Margareto. Aoleu. Eu? Păi, te-am visat. Oh, dar ce vis! M-am trezit leargă și tremurând toată. Aoleu. Stai să vezi. Se făcea cu apă mare și neagră. Dar neagră. Aoleu. Tu erai pe mal cu Angelica. Care Angelica? Angelica, păpușoaie, care a murit acum un an când a născut copilul. Aoleu. Și apa se umfla și venea. Și urla. Tu parcă ai fi vrut să sari în parcă te codeai. Când te apuc odată de umeri. Cine, soro? Angelica! Aoleu. Listeți de brânci. Unde era puhoiul mai mare? Doamne, soro, dar ce vis măbăduios ai avut! Ia zi, cum a fost mai departe ea? Păi, nu mai știu că v-am spus, am început să țip și m-am trezit. Tremuram și aveam cămașa learcă pe mine. Leno, să ferească Dumnezeu pe toată lumea. Să ferească și pe fetița mea. Da. Soro, știi ce trebuie să facem? Ce soro? Descânte cu soro! De când nu l-am mai făcut? Descânt! Soro, cu ocazia asta,
Cu ocazia asta îl facem. Hai, faci. Hai, soro, începe tu. Încep 1, eu. 2, 3. Pasăre neagră. Pasăre galbenă. Stai în cer! Stai în pământ. Stai în piatră seacă. Piatra în 4 crapă! Dar nu crapă piatra. Și crapă. Cei de ochiat, De cocon. De cocoană. de fecior, De De fată. fecioară. Crepei sețuțele. verse-i se laptele, Sără-i ochii ca și stropii. Și luminat. ca argintul strecurat, ca vin Strecurat. Vai, soro! Soro, bine că am făcut! Fată! Fată, nu te așeza! Învârte-te de 3 ori și scutură-te la fund, că nu se Așa. duce! așa. Doamne, soro, ce bine că am trecut și peste asta! Am scăpat. Bine, sor. Să-i zic și un tatăl. Deci m-a luat așa cu fibrilații, m-a și obosit, Doamne! Margareto, oprește-te! Hai, poți să te așezi, poți să te așezi! Zoio, vreau să-i zic un tatăl nostru. Ia, soro! Ce faci, soro? Sperii fata! Sperii fata, Să stai- soro! Margareta e voinică, nu-i trebuie prostiile tale! Știu, Zoio. Da, ce ți-e scris? Calmează-te! O să mănânce bărbatul din colivă. Că asta urmărește, de fapt, dumnealui. Cum adică Margarituța noastră? A, cucumelelor! Că o să aveți timp să văciți! Mircea! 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 Ce se întâmplă? Nimic, doar stai cu mine, te rog. Bonjour, Mirciulică. Bonjour, puișorule. Ei, ești mulțumit? Tanti, când mă gândesc că o să am un copil, îmi vine să urlu de fericire, nu alta. Să am un băiat, băiatul meu. Să-l văd cum crește, cum minunea se împlinește fix sub ochii mei. Băiețelul tatei, drag și mic. Da, dacă ai fată. Nu se poate. Trebuie să fie băiat. Ai făcut un pact cu Dumnezeu? Mamițo, prea îl doresc cu patimă, ca să nu fie băiat. Ce, Margo? De ce mă strângi așa tare de mână? Nu ți-e bine? Îmi vine să... Mamițo, stai, mamițo, dă sigurța cu eter, e acolo, pe masă. Poftim! Așa, mersi. Margo. Eu 8 sarcini am avut și n-am știut ce e leșin și bătăi de inimă. Doar nițică greață din când Da. în când. Da. Nu Că știu. noi, neamul nostru, am fost sățătoare, ca epuroicele. Așa e, Zoio, așa e. Nu știu cum o să isprăvească comedia asta. Margot, fetiță, ești bine? Mamițo, stai un pic. Stai până își revine. Stai. Margot, sunt eu. Mircea. Te văd. Și ce stați acolo, lipite de ușă.
V-ați speriat pentru atâta lucru? Eu m-am obișnuit. Mircea, știi că tanti Lena a visat un vis? Mă lua o apă mare, mă și văd moartă și îngropată. Vesel lucru, nu? Tanti, spune și lui Mircea visul. Tanti se duce acasă, da. Tanti se duce acasă. Dar nu se poate. În seara asta, cine ești cu noi? Aici sus, în odaia noastră? Să nu spui nu, că mă supăr. Se comportă cu mine de parcă aș fi gata să-mi dau suflet. Ce copil ești să crezi în toate freacurile. În sănătatea ta. Și am un chef de șampanie. Știți ce? Vreau să beau șampanie. Aici sus, în odaia noastră. Cu tanti Lena. Te rog să-mi faci plăcerea asta. Dacă ți atât de mult... Enorm. Și ce miros frumos de trandafiri. Mă amețesc. Vrei să mergem să-ți culegem un buchețel, drăguță? Mulțumesc, tanti. Da, bine, hai! Cobor eu. Da. Pofti la șampanie. O să iasă un bețiv fiul tău. Da, bine, hai, țațelor, să ieșim, să-i lăsăm în pace, pe îndrăgostiți. Haide. Hai, tu prima, hai. Mircea, tu nu mă mai iubești. Nu. E adevărat atunci? Mă bucur că ți arde de glume. Nu-i așa? Ce ți se pare așa ciudat de te uiți la mine? Tonul necunoscut cu care îmi vorbești. Înfățișarea pe care ia chipul tău de îndată ce rămâi cu mine. Purtarea ta de la o vreme încoace, până și preocuparea ta săcăitoare de sănătatea mea, grija ta de mine. Iată un mod foarte frumos de a judeca atenția și stăruința mea. Da. Prețuiesc pe noul meu infirmier. Aha. Dar eu am nevoie de vechiul meu îndrăgostit. Aha. Așa am răspuns. Uite, Marco, eu pot să înțeleg că în starea în care te afli acum, trebuie să trec cu vederea anumite ciudățenii. Da, ciudățenii, dar sunt unele chestii care depășesc răbdarea și chiar puterea mea de înțelegere. Mircea, tu nu mă mai iubești. Tu fugi de mine. Te-ai înstrăinat de mine. Te tragi înapoi. Nu tăgădui că te-am simțit. De ce aș mai lipi de trupul tău, trupul meu, care nu-ți mai place? Știu eu că nu-ți mai place. Dragul meu, adoratul meu. Ce idee! Ce năzdrăvănit trec prin minte! Atunci, ce este? Atunci va să zic că s-a isprăvit dragostea noastră. Dacă mă iei așa, mă simt dezarmat. Năucit cu desăvârșire. Te simți năucit. Ne la locul tău. Ai vrea să fii pe stradă, cu câinele în parc, numai cu mine, singur, nu. Mă doare. Nu știi cum mă doare. Dacă mizeria de acum a ființei mele nu e pricina răcelii tale, atunci trebuie să fie altceva. Normal. Dacă nu e una, e alta, nu? Anume? Mircea, cineva s-a strecurat între noi. Ai ghicit. Cine? Mircea, dă-ți seama că tu m-ai îndemnat. Eu. Tu m-ai împins la această... Eu.
Destăinuire. Cine, Margot? Cine? Copilul! Poftim? Cum amesteci copilul în nebunia ta? Ce legătură este între copilul nostru? Copilul tău! Pe care îl dorești, după care tremuri cum n-ai tremurat pentru mine niciodată. Ce primejdie port în mine! O hrănesc cu sângele meu. O simt cum crește, cum zi de zi devine tot mai amenințătoare. Dacă aș muri înainte, cum să fac să mor înainte? Margot, dă-ți seama de ce cuvinte spui, fiindcă acum mă îndepărtez cu adevărat de tine. Îmi dau seama. N-ai idee ce limpede le văd acum pe toate. Nu înțeleg nimic. Crede-mă, te rog, că nu mai înțeleg absolut nimic. Eu înțeleg tot și nu de azi de... Dar spune odată, ce înțelegi tu de atât de multă vreme? Ce lucruri copilărești și trec prin minte? Ce idei de care eu nici nu am idee? Spune tot! Oh. Nu, dar acum plângi. Margot, nu mai plângi. Margot! Fetițo! N-ai idee cum le înțeleg acum pe toate și cum le văd. Ce, Margot? Ce înțelegi? Te iubesc mai mult decât viața mea. Dar viața lui? Nu te gândești la ființa aia care nici n-a văzut încă lumina zilei. Nebun ești cu adevărat din neamul tău de bestii. M-ai aburit cu pasiunea ta, la fel cu mama ta și cu frații ei tăi. Mă uimesc în fiecare zi cu obrăznicia și cu urletele lor. Dar nu, m-ați cumpărat într-un târg de sclavi. Cine vă dă vouă drept asupra gândurilor mele și asupra tainelor ființei mele? Iartă-mă. Te rog, iartă-mă. E cum spui tu, dragostea mea. Nu mai spune așa, că te strâng de gât. Te rog să mă ierți. Mulțumesc, dragostea mea. Bună seara, fiară. Ce fioroasă ești. Gropile astea două sunt ochii tăi. Mircea, am cumva o figură de nebună. Isterică numai. Bonsoir! Bonjour, Colette. Bonsoir, Colette. Dar ce-i cu eleganța asta? Am venit îmbrăcată gata, fiindcă mi-am dat întâlnire cu Ianache la voi. Am înțeles că vrea să-ți vorbească. Mie? Ianache? Ce are să-mi spună? Habar nu am. Știi că nu mă interesează pe mine chestiunile astea de familie. Deși mamița susține că eu l-aș influența pe Ianache. Dar în sfârșit, treaba voastră. Dar ce? Voi nu sunteți gata? Pentru ce? Păi e 7:30. Așa? Nu v-a trimis vorbă unchiul Michel că face logodna mai devreme? Ba da, e adevărat, dar noi nu mergem. Dragă, dar cum se poate să nu mergeți? Ei, na, tu ai copilărit cu ea acum. Ce ar însemna asta? Ha? Tocmai voi? Uite, așa faceți totdeauna și apoi vă mirați că vă vorbește lumea de rău. Despre asta... Mon ami,
ăsta e un lucru foarte important, da? Dar vouă ce vă pasă? Stați aici, singuratici, ca doi îndrăgostiți din lumea veche. Serios că nu veniți? Dacă vrea Margot, venim. Nu pot, Mircea. Știi că nu mi-a fost bine toată ziua. Dar voi știți că am invitat-o și pe Vanda, nu mai cheamă, știți voi, creatura aia, bara voastră. Vanda Serafin o cheamă. Și nu înțeleg de ce o numești creatură. Te rog, Mircea, este foarte elegant cu operi, dar mie să-mi dai voie să am plăcerea mea, care este a orașului întreg. Orașului întreg. Și uneori mă întreb, cine a scăpat nesfâșiat de voi, de oraș? Da, nu mai stăruiesc cu tine, fiindcă văd că e apărarea cu foarte multă căldură. La început, nimeni nu să creadă că unchiul Michel a făcut greșeala să invite. Mi se pare normal. Dar eu am auzit că ea s-a dus și a stăruit ca un mare serviciu, ca o mare favoare. Dacă își închipe că își face cu locul acesta reintrarea în lumea noastră, se înșeală. Gilberto vine la Logodnă doar ca să nu o întâlnească. Și eu aș fi făcut la fel. Dar muream dacă nu o vedeam cum e îmbrăcată. Bonsoir. Asta-i cum. Cet air qui m'obsède jour et nuit, cet air n'est pas né d'aujourd'hui. Il vient d'aussi loin que je viens. Mă scuzi că nu m-am anunțat, dar mi-era teamă că nu o să mă primești. Ce se întâmplă? Eu? Da, păi... Cred că merg undeva la Logodnă. Tanti Aneta nu lasă pe nimeni să urce aici la dumneata. Bonsoir, Mircea. Bonsoir. Margot, Da, Colet. vrei să vii nițel încoace? Da, ce este? E goală! Vai, eu cred că Dan Sevasti o să o dea afară. Vai, Mircea, spate, vai! Dar când ai un spate ca ăsta, nu scoți seara în lume. Mircea, te rog frumos, fă să se oprească, nu-i mai suport râsul. Da, da. Margot, nu vrei tu să îi arăți Coletei cum au înflorit violetele? Violete. Violetele, ha? Da, știi că mă înfioră după violete. Mergem, Margot? Ea i-a spus. A inventat violetele ca să mă scoată de aici. Dragul meu, amantul meu, Ce gând te-a adus aici tocmai acum? am vrut să vin să mă vezi cum sunt îmbrăcată. Îți place rochia mea? Ne-ai spus, ne-ai spus. Dar nici nu te-ai uitat la ea. Dar nici nu trebuie. Tu ești cea mai frumoasă, Vanda. Și o să-i nebunești pe toți în seara asta. Dar tu ești a mea, Vanda. Numai a mea. Mai a ta. De ce ai venit, Vanda? Spune. Da, ți-am spus. Ca să îmi vezi rochia. Să vezi cum sunt îmbrăcată. Nu, nu e adevărat. Altceva te-a trimis. Instinctul tău de îndrăgostită ți-a spus să alergi, să mă cauți, să mă găsești, să mă lași să respir, să mă liniștesc.
Vanda, dragostea mea! Fii cu minte totuși, să nu ne vadă, să ne audă cineva. Avem un Dumnezeu al dragostii noastre care ne ocrotește. Ceva care s-a îndurat până la urmă de mine. Cum a fost cu putință, Vanda? Ce? Fericirea asta care s-a abătut asupra mea, atât de neașteptată. Of. E adevărat că există oameni deosebit de norocoși? Fiindcă dacă există, eu trebuie neapărat să fiu dintre aceia. Colet, te poftește tanti Zoia în chioșc. De ce ai tresărit? I-ai auzit cumva glasul? Da. Era Margareta. Margareta. E acum o alarmă cumplită în toată ființa ei. Îi strigă trupul, nervii. Caută pe 1000 de cărări, fără să o găsească pe cea adevărată. Vando, de-ai auzit? Ce? Nu contează. Acum ești aici. Ești aici cu pieptul pe pieptul meu, cu gura pe gura mea. Ce trebuie mai mult, Vanda? Ce trebuie mai mult? Și aici dau năvală. Intră! Bonsoir. Margareta nu e aici? E în grădină. Margareto! Doriți să-i vorbiți? Mi-a spus coleg ceva. Ce v-a spus? Ceva legat de un consiliu de familie din după amiaza asta de la dumneata de acasă. Margareto! Da, cine mă cheamă? Sunt eu, Ianache, sunt cu George de la dumneata. Vin numai decât. Bine. Da. Cum ai mai fost astăzi? Temperatura? 37,5. Leșin? Da, leșinat odată. Calmați-vă. N-a fost nimic grav și a revenit. Uite, Vanda, ce trandafiri frumoși. Alege unul. Frumoasă ești, Vanda. Bonsoir, George. Bonsoir, Anache. Dar voi sunteți în frac. Pentru mine v-ați făcut atât de frumoși. Nu. Da, nu. Mergem la logodna unchiului Michel. Da, eram poftiți și noi, dar... Mircea, am o idee. Du-te și tu. Nici nu mă gândesc. Dar dacă te rog eu, Îți dorești tu atât de mult? te mai distrezi, vezi lumea, te vede lumea. Ai auzit-o pe Colet. Toată ziua în casă cu mine. Uite, îi faci un serviciu și Vandei. Tot n-are ea însoțitor. Ei, eu sunt obișnuită să merg în lume fără însoțitor. Lasă că găsești tu acolo. Poftim? Deși uneori parcă-i dureros să nu ai pe nimeni care să te apere de impertinența atâtor imbecili. Mă duc și eu. Bravo! Să știi că mi-ai făcut o mare bucurie. Mă scuzați acum, revin în 10 minute. Margareto, noi am vrea să-ți vorbim. Ia. Am venit să stăm de vorbă. Da. Cu tine. Numai cu tine. Bine, în cazul ăsta plec și eu. Mulțumim.
Ce este? Mă neliniștiți, spuneți. Margareto, fetiță dragă, tu știi cât de mult te iubim noi, frați? Foarte mult. În ceea ce mă privește, eu n-am făcut absolut nicio diferență între tine și Adeluța mea. La fel, nici eu n-am făcut niciodată vreo diferență dintre tine și Colet. Știi foarte bine asta. Am dreptate? Ai, dar lăsați-mă să mă așez că am cules 2 trandafiri și am ostenit. Sigur. Viața pat. Fă-i loc. Margareto, nu-i momentul să ne dăm după deget. Este în joc sănătatea ta. Sănătate. Ce sănătate, domnule? Margareto, ascultă-mă pe mine, e în joc viața ta. Viața ta. Auzi? Trebuia să dai buzna peste mine, nu? Îmi iei vorba din gură, ca de obicei, nu? Nu știai să zici. Măi, în momente ca astea, trebuie să o iei încet, cu precauțiuni. Tu nu vezi că ai speriat-o, fiaro? Dar nu m-am speriat, George. Ei bine, e în joc sănătatea mea, viața mea. Și totuși, iată-mă. Eu ți-am zis să nu ne amestecăm. Cum adică să nu ne amestecăm? Ce-i străină de pe drumuri? E sora noastră! Și, în plus, eu nu sunt un egoist și un fără de inimă ca tine, da? Eu m-am sacrificat pentru familia asta! Grozav, ești tu. Blestemată familie! Mă, nu putem să ne vedem doi fără să ne certăm, nu? Din cauza ta. Margareto, dragă, eu am vrut să te scutezi de niște detalii care te-ar fi putut impresiona prea tare. Vezi, Margareto, la el sunt detalii. Da, pentru că domnul de aici de față mă provoacă, uite că dau totul pe față. Hai. Chiar te provoc. Îmi dai voie să mă așez? Ce te țin eu? Așa spuneam și eu. Așa. Bun. Margareto, aseară a venit doctorul Fostan la mine. Nu-ți închipui ce trist era. A venit și mi-a spus așa: Pane George, sunt dator să te pun în curent cu situația Coanei Margareta. Sarcina o va duce, poate... Hai zi, domnule, mai repede odată. A zis că sarcina poate o va duce bine, dar la... Mai era că nu mai lua vorba din gură. Lasă-mă să explic. Zi mai repede. Așadar, sarcina o va duce poate până la capăt, până la capăt, cu îngrijirile și precauțiunile necesare. Dar ușurarea îi va fi fatală. Inima, Coane George, inima. Nu știi ce a fost pe mine din momentul ăla? N-am putut să dorm toată noaptea, am fumat o cutie întreagă de tutun de Macedonia și acum tușesc de-mi sar plămânii. Hai, e rândul tău.